Și trecem acum la campionatul european, unde România a obținut o victorie impresionată împotriva Ucrainei, scor 3-0, pe Fuzbol Arena München. Deși au avut o posesie inferioară, doar 29%, tricolorii au dat dovadă de o eficiență remarcabilă în atac, înscriind 3 goluri din cele 5 șuturi expediate pe poarta adversă. Românii au trimis 7 șuturi pe lângă poartă și au avut 2 șuturi blocate, demonstrând o abordare ofensivă pe tot parcursul meciului. Ucraina, în schimb, a controlat posesia cu un procent de 71%, dar nu a reușit să transforme superioritatea din teren în goluri. Au trimis 8 șuturi pe lângă poartă, au avut 6 șuturi blocate și doar 2 șuturi au prins spațiul porții. Această victorie categorică plasează România într-o poziție favorabilă în grupa E a campionatului european. Vom reveni cu amănunte despre parcursul tricolorilor în edițiile viitoare.